mulțumim că sunteți alături de noi. Vă mulțumim că ne suportați. Felicitări pentru cel de-al doilea sezon exact în România și pentru prestația voastră din cadrul competiției. În primul rând, v-aș întreba cum s-a schimbat viața voastră după finalizarea celui de-al doilea sezon exact în România. Începe ea că are premiu. Da. Așa cum am mai spus, viața pe care am lăsat-o când am plecat la Exatlon nu mai seamănă cu viața pe care am găsit-o. Am venit de acolo un om, nu știu dacă neapărat schimbat, dar mult mai echilibrat și mult mai așezat. Încă nu am avut timp așa să-mi dau seama despre ce se întâmplă cu mine, dar este foarte frumos ce mi se întâmplă. Mă bucur că am ajuns acasă la familie. Am petrecut perioada asta, de când am ajuns acasă până acum, am stat foarte mult cu familia și mi-am încărcat bateriile și m-am încărcat cu energie pozitivă de la ei. Și s-a schimbat pentru că cunosc alți oameni. Și asta este un lucru nemaipomenit. Tot timpul mi-a plăcut să cunosc oameni noi, din domenii diferite și să socializez și să interacționez foarte mult cu ei. Și asta mă bucură enorm. Iulian? Eu sunt pe altă planetă. Chiar am fost acum câteva zile la schiat. N-am apucat să schiez prea mult pentru că încă nu m-am acomodat cu schiurile, cu clăparii. Am nevoie de câteva zile, că am febră musculară, de-abia merg. Ideea e că îmi doresc să dau să cad și să dau puțin cu capul de teră, să-mi revin. Pentru că sunt foarte aiurit. Adică de când m-am întors, sunt pe același fus orar din Republica Dominicană. Și eu. Nu prea mănânc, nu mă hidratez, bubă mi-e pe față în continuu și am duc o bătălie. Dar ideea e că ea a stat mai mult cu cei dragi. Eu n-am reușit să fac asta. Pentru că nu mai am răbdare. După ce m-am întors, simt că nu mai pot să tolerez atât de mult tot ce se întâmplă în jurul meu. Agitația din trafic, telefonul, tot ce se întâmplă în jurul meu. Și știam că asta mă va aștepta. Am mai avut o experiență de genul ăsta. Doar că am încercat să o gestionez într-un fel. Dar n-am prea reușit. Dar de când m-am întors am făcut lucruri interesante. Nu știu dacă ați văzut la Sibiu cu Silașii. De altfel am vizitat și Clujul, ne-am întâlnit cu o grămadă de copilași. La Sibiu au fost peste 200 de copilași. Mi-a plăcut foarte mult că am putut să interacționez cu ei și să le transmit din energia mea și din tot ce vreau eu să fac mai departe. Adică ei au nevoie de sport, au nevoie de să-și trezească spiritul ăsta competitiv. Vei relua participarea la competițiile de schi pe viitor? Da. Nu. Nu, mi-aș dori foarte mult, doar că, din păcate, o să zic asta, în România, în sistemul din care eu am venit, nu se poate. Și cu ocazia asta mi-aș dori foarte mult ca părinții, în momentul în care își dau copilul la un sport, mai ales un sport de iarnă, pentru că, din păcate, sportul de iarnă în România s-a distrus, datorită unor factori și al unor oameni, dar mi-aș dori foarte mult să-i trimită la tenis, să-i trimită la not, pentru că notul dezvoltă foarte bine, dar nu la schi. Cu toate că schiul este un sport complex, un sport foarte frumos, mai ales sărituri cu schiul, sportul pe care l-am făcut și totdeauna mi-am dorit să zbor și să simt cum am aripi și am zis că mi s-au tăiat aripile și așa mai departe, aș vrea ca fiecare copil și om să simtă lucrurile și senzațiile pe care le-am simțit, dar în România. Sărbătorile de iarnă, bănuiesc că le-ați petrecut tu, Beatrice, alături de familie, tu pe schiuri la relaxare sau totuși ai făcut o vizită? Nu știu, zic eu ce ai făcut, ai fost cu Sirășilor. În a treia zi de Crăciun, în primele două zile, nu știu ce. Da, am stat, ideea e că de când m-am întors am fost super aiurit, am zis-o, nu prea mi-aduc aminte, eu și la Exatlon eram tot timpul setat pe ce urmează. Tot timpul ne întrebam între ce am avut ieri, nu, alături ce probă am avut, ce traseu am avut, unde, și nu ține aminte, pentru că eu am setat tot timpul pe înainte. Și acum sunt la fel, adică probabil am petrecut, pentru că aveam nevoie să petrec, eu înainte să merg la Exatlon, pentru că am ajuns foarte, într-un mod foarte dubios la Exatlon, fiind în vamă, petrecând și așa mai departe, am zis, aveam o problemă că nu știam de ce petrec. Petreceam, dar nu înțelegeam de ce. Și acum după ce m-am întors de la Exatlon, eram sigur de ce petrec, pentru că am avut prea multe lipsuri și prin petrecere și prin relaxare și să nu mă intereseze de nimic din jurul meu, m-am făcut să mă simt. Da, e destul de ciudat perioada asta cu reacomodarea la viața normală pentru noi, pentru că acolo, așa cum spunea și Iulian, am trăit fără nimic, într-o liniște surdă.
Și atunci, acum când ne-am întors acasă și trebuie să te amuzăm cu agitația, cu telefon, cu toată lumea din jurul tău, noi fiind acolo obișnuit să fim foarte, foarte liniștiți, e destul de greu și de ciudat. Nu știu dacă cei care ne privesc poate o să spună că exagerăm, dar chiar este un sentiment foarte ciudat cu toată acomodarea. Pare ușor, pare ușor. Și din ce am vorbit cu concurenții din primul sezon, e destul de lungă perioada de acomodare. Și pentru ea a fost mult mai greu. Eu nu știu, am avut o experiență de genul ăsta de aproximativ 44 de zile în care n-aveam mâncare un pic asemănător cu primul sezon, dar ce au pățit ei în primul sezon, groaznic. Eu mi-aș fi dorit în sezonul 2 să avem aceleași condiții, pentru că foarte mulți ar fi cedat. Un lucru bun pentru mine, mai puțin pentru alții. Dar ulterior m-am și îngrășat, am dus-o bine, am avut camera mea, vilă, mișto, fetele știu. Ce rezoluție aveți pentru 2019? Ce planuri v-ați făcut de termen, pe termen scurt, pe termen lung? Eu îmi doresc foarte tare să mă refac, pentru că am această problemă cu genunchiul, am o problemă cu pielea, cu tenul și cu pielea, pentru că am avut o erupție, am rămas cu niște semne foarte urâte pe umăr și pe spate, de care sper să scap. Și vreau să revin, să mă refac, o să intru într-o perioadă de recuperare cu genunchiul, o să fac exerciții de recuperare și fizioterapie și îmi doresc foarte tare să mă întorc la sală, la jobul meu, foarte dor de clase, foarte dor de oameni, toată lumea mă întreabă când mă întorc și vreau să mă recuperez cât mai repede posibil și să reușesc să mă întorc la jobul meu. Pe de altă parte, îmi doresc să fac foarte multe proiecte, așa cum spunea și Iulian, mă bucur că această emisiune Exatlon. Mi-a adus aminte de Ionuț, mă bucur că... Are foarte mult succes la copii. Și mi-aș dori foarte tare ca acești copii care se uită la Exatlon și își fac din noi toți eroi, să înțeleagă că au nevoie de sport și să se miște. Și eu asta îmi doresc să fac în viitor, niște proiecte drăguțe care să scoată copiii din nou la mișcare și să înțeleagă că sportul înseamnă sănătate, și că sportul trebuie să existe în viața lor așa cum există spălatul pe dinți. Corect. Și cum a zis ea, e și mult pe partea de sănătate. Adică sunt foarte mulți copii și din cauza tehnologiei au devenit un pic mai rotofei, să zic așa. Sunt drăgălașii așa simpatici. Am și eu un nepoțel tot așa rotofei și e super simpatic. Îmi place să le iau de obraz, să mă joc cu el și să văd că seamănă cu un balonaș. Dar ideea e că din cauza tehnologiei nu se mai joacă, nu ies afară, nu mai leargă, nu își dau interesul să facă efort, să-și găsească prieteni, stau la calculator ore în șir și pe telefon. Iar lucrul ăsta nu e deloc un lucru bun, pentru că eu am avut noroc că am venit din, cam să zic așa, ultima generație, 97 până în 2000, în care am putut să mă dezvolt și am avut noroc și cu sportul, pentru că m-am autoeducat și mi-am dezvoltat spiritul ăsta competitiv. Mi-a dezvoltat și inteligența emoțională, pot spune lucrul ăsta. Și asta îmi doresc și de la ei, pentru că sunt foarte inteligenți, clar. Deci pe partea tehnologiei sunt super smart. Dar trebuie să fie mai Red Bull, mai cu energie, să transmită ceva, să simtă într-o competiție pe care noi la Ziua Micilor Războinici, cu Sila și cu Betty și cu Odvu și de fapt cu toți războinicii, chiar și cu Yamato, că și Yamato a fost prezent, am încercat să trezim lucrul ăsta în copii, să simtă spiritul ăsta competitiv, să simtă tristețe, fericire, invidie, ură, pentru că toate lucrurile astea fac parte dintr-o competiție și ai nevoie, pentru că în viață, adică eu așa am văzut, sportul m-a ajutat foarte mult să lupt pentru ceva, să am ambiție, determinare, indiferent de ce, să-mi urmăresc interesul, pentru că asta te învață sportul. Și ei au nevoie de lucrul ăsta. Și, cum ai zis, adică cum ați întrebat ce o să fac în următoarea perioadă, până în martie, știu ce am să fac. Pentru că asta îmi doresc, să stau cu copii, o să fac și câteva tabere de schi, o să mă joc cu copii, o să merg în câteva orașe, o să încercăm să dezvoltăm proiectul ăsta din ce mai mult, să ajungă la un nivel cât mai mare, să ne putem plimba cu o caravană, zic eu, nu știu, eu am așa cu Sila și niște planuri, să ne luăm o caravană, un tir, unde e Ziua Micilor Războinici, copii, să mergem cu traseul, să ne jucăm cu ei, să simtă chestia asta, dar asta e până în martie. Să schiez, să mă simt bine și din martie trebuie să merg în Mexic. Marte merg în Mexic, o să vreau să învăț să fac surf, să vizitez Mexicul și mai am o idee, mi-a venit chiar azi ideea asta, dacă o să merg în Mexic începând și sezonul 3 la noi, abia aștept să înceapă, o să-l urmăresc, asta o să-l urmăresc maxim, pe 12 începe, nu? Pe 12 la ora 20, să vă uitați, toată lumea se uită la Exatlon și primul om pe care îl cunosc de acolo este Mario Fresh. Și eu pe Andrei Arsinoș.
Eu am fost colegi de liceu, ce crezi? Noi suntem prieteni și chiar l-am sfătuit înainte să plece, dar... Pentru că tot a deschis subiectul, exact ce sfaturi aveți pentru concurenții noului sezon? E o listă atât de lungă și... Vorbim de tu, am vorbit. Ai vorbit prea mult? Nu-i pare piață. Da, ai nevoie de foarte multe lucruri, dar cred că nu trebuie să-ți lipsească curajul de acolo. Pe lângă calitățile fizice de care ai nevoie într-un astfel de concurs, trebuie ai nevoie de foarte mult curaj și cred că de un dram de nebunie. Trebuie să faci ce simți. Pentru că se întâmplă acolo foarte multe lucruri și te izbești tot timpul de lucruri noi și dacă nu ai curaj și acel dram de nebunie cât să pășești dincolo de zona ta de confort, e posibil să nu reușești. Și să se aștepte toți la o schimbare în viața lor și da. Psihică și fizică și emoțională. Cred că cel mai important sfat și cel mai important lucru pe care poți să-l faci acolo pentru tine este să fii tu însuți. Să nu încerci să pare altceva, să nu încerci să joci un personaj, să nu încerci să fii ca altcineva din alt sezon și așa mai departe, pentru că pierzi timp și energie. Sunt multe luni, nu reușești. Nu, e foarte important să te lași pe tine liber, să fii tu așa cum ești tu și să... Și să răzbați așa, pentru că asta e cea mai ușoară cale, de a fi tu însuți și de a da din tine tot ce e mai bun, dar așa cum ești. Și eu chiar sper să văd evoluție în exact, nu? Pentru că eu am stat și m-am gândit în ultima perioadă, după ce am fost puțin hate-uit, să zic așa, mi-am luat foarte mult hate și eu și Betty. E foarte bine să readucem vorba despre asta, dar am stat să mă gândesc de ce. Și mă gândesc că una peste alta, în Exatlon este vorba de evoluție. Din momentul în care ajungi, cine pleci și cum pleci? Clar. Cum evoluezi tu? Evoluția ta vizibilă, da? Cum a fost Betty un exemplu foarte bun, de la cum înota cu spatele, încerca să meargă în față și mergea în spate, de la atac de panică, la căzături și așa mai departe, până la ridicarea trofeului. Asta e o evoluție foarte, foarte interesantă. Și eu asta vreau să văd. Vreau să văd oameni de la zero care ajung în sus de tot. Apropo de farmecul acestei competiții, Exatlonul, așa cum am spus de foarte multe ori, nu trebuie percepută ca o competiție olimpică, pentru care te antrenezi ani de zile și te duci acolo, te pui umăr la umăr cu cei mai înalți sportivi din domeniul tău și încerci să scoți un rezultat cât mai bun. Nu, acolo, Exatlonul, te prezinți acolo, nu știi ce te așteaptă. E o competiție imprevizibilă, care îți aduce lucruri noi în fiecare zi. E o competiție la care tu trebuie să te adaptezi din mers și o competiție la care, așa cum spunea și Iulian, e foarte importantă evoluția. Cum ești în prima zi și cum reușești să crești la ceea ce se întâmplă acolo, la experiența Exatlon, pentru că ce se întâmplă acolo nu are legătură cu absolut nimic ce se întâmplă. Eu am crescut în greutate, deci să fiți. M-am îngreșat, nu știu cum am făcut asta, dar m-am îngreșat. Îmi place așa. Și nouă, îmi place de tine. Îți iubesc, doamne. Sper că și bani. Normal. Mulțumim foarte mult pentru timp. Dar nu mai sunt. Ok. Unde trebuie să plecați? Nu. Aș vrea să le transmiteți câte un mesaj fanilor voștri și publicului care așteaptă cu sufletul la gură începerea noului sezon și abia așteptau probabil să vă vadă și în live-ul de Exatlon. Nu viață, dar stai că tu ești în fata, tu ești în prima. Dar între timp vreau să le zic ceva referitor la concurenții din sezonul 3. Nu-i cunosc. Nu știu cine sunt, decât pe cei doi, de fapt pe Mario, pe domnișoară, da, o cunoștea pe Andreea. Ideea este că să se aștepte la ceva frumos. Deci ideea e că o să apar, nu se știe când, dar vreau să-i văd, vreau să-i simt, pentru că în martie, dacă plec în Mexic, mi-am dorit, adică mi-am propus, să mă duc până la Serenas, în Republica Dominicană, dacă există posibilitatea asta și să-i văd live. Deci există șansa să-i văd. Da, eu vreau să le transmit celor care vor urmări Exatlon și sunt sigur că sunt foarte mulți oameni, să urmărească emisiunea și să urmărească concurențile acolo cu poveștile lor de viață și cu evoluția lor. Și haideți să nu mai judecăm atât de mult oamenii, pentru că sunt convinsă că dacă aș trimite oamenii care au judecat în online, mi-aș trimit o săptămână acolo, la întoarcere sunt sigur că nu ar mai spune aceleași lucruri. E,
e ușor să te așezi într-un fotoliu în fața televizorului și să apoi să intri să jignești oameni în online, dar cred că odată ce trăiești experiența, lucrurile nu mai stau altfel. Și asta vreau să-i rog, să nu mai judecați oamenii, pentru că este o muncă titanică acolo. Oamenii noi, cei din primul sezon, și noi, și cei care vor fi în sezonul 3, cu siguranță vor suferi, că despre asta este competiția. Este o competiție de supraviețuire. Wow. Și nu este... Îi termin imediat și te las. Nu mă rog. Să termin. Oamenii de acolo muncesc foarte mult și, așa cum spuneam, fizic și psihic, nu este deloc ușor. E, ce se vede la televizor este undeva la 20% din ce se întâmplă acolo. Și asta este marea mea rugăminte, să urmăriți emisiunea cu sufletul deschis și să încercăm să nu mai judecăm atât de mult, pentru că n-ai cum să fii în locul omului, să simți și să trăiești experiența exact așa cum este acolo. Ai terminat? Da. Mă bucur dacă ești. Ideea e că și eu am stat, cum a zis ea, că e ușor să te așezi dintr-o canapea și să judeci, eu am stat două competiții pe margine, pe bancă și... Deci a început să-mi eu să critic situația, a, că puteam, a, că știu, a, că la bază, hai că mă duc eu. Dar de asta eu îi rog pe toți cei ce sunt acasă și ce vor urmări Exatlon în sezonul 3 să înțeleagă motivul acțiunii. Pentru că fiecare acțiune are un motiv. Trebuie să înțelegi de ce ăla a plâns, de ce ăla a râs, de ce ăla a înjurat și așa mai departe. Pentru că acolo sunt foarte mulți factori, e foarte greu, nu-i deloc ușor. Eu am încercat să fac să pară tot ușor, dar ei pot confirma cât de mult am suferit și cât de greu mi-a fost acolo. Dar trebuie să înțelegem motivul acțiunii. Și cred că ăsta e cel mai important lucru și să trăim cu fiecare personaj de acolo și să-i înțelegem, pentru că Exatlonul, până la urmă, nu e un campionat mondial, nu e un sport de performanță. Cu toate că îmi doresc maxim să ajung un sport național și să-l practic, dar deocamdată e un show de televiziune unde oamenii merg și își arată tipologiile. În Exatlon găsim toate tipologiile și pun pariu că toți oamenii ce se uită au făcut aceleași greșeli pe care noi le-am făcut sau le vor face și au simțit lucruri pe care noi le-am simțit în privința concurenților. Mă refer la ceartă, la conflicte și așa mai departe. Dar vreau să vă zic că vă iubesc și ea cred că vă iubește, dar termin eu mai întâi și vă mulțumesc că mă tolerați atât de mult și că mă suportați. Dacă îmi stă bine freza, puteți să-mi spuneți. Dacă m-am îmbrăcat bine azi, puteți să-mi spuneți. Dacă am stil, dacă tot sunt la canal D. Da. Și o să încerc să interacționez mai mult cu voi și vă iubesc foarte mult. Și eu vreau să le mulțumesc tuturor pentru susținere, pentru că dincolo de hate-ul ăsta de care vorbești tu, au fost foarte mulți oameni care mi-au trimis mesaje de susținere în privat, pentru că au evitat să intre în acea nebunie de pe comentarii. Eu le mulțumesc. Eu, în general, sunt un om destul de discret, de asta nu am apărut cu live-uri și cu toate cele, dar o să încerc și eu să fac un live, pentru că îmi doresc să mulțumesc oamenilor care să le mulțumesc oamenilor cărora mi-au trimis mesaje și nu am apucat să le răspund. Dar eu vă mulțumesc tuturor și celor care mă susțineți și celor care nu mă susțineți. Vă mulțumesc pentru că eu cred că din experiența asta Exatlon, atât noi cei care trăim, cât și cei care privesc, cu siguranță au ceva de învățat. Normal, dar între timp ai zis tu că ai primit mesaje în care ai fost felicitată și așa mai departe. Ți s-a întâmplat să fii înjurată, amenințată și criticată și după tot de la aceleași persoane să primești mesaje frumoase și... Da, da, de fix de la aceleași persoane care inițial... Deci oamenii înțeleg motivul acțiunii, dar e normal, asta aveam să vă zic. Ei, adică voi judecați exact ce primiți. Și asta e un lucru normal pe care noi îl înțelegem pentru că și voi înțelegeți. Nu, eu sunt foarte... Suntem vorbăreți. Eu sunt foarte un om destul de matur cât să înțeleg că oamenii au păreri diferite și că plac oamenii diferiți. Nu este nimic greșit în asta. Doar că nu pot să înțeleg de ce dacă placi un om, alegi să dai cu pietre în celălalt. Asta e neînțelegerea mea, dar nu pot să controlez lucrul ăsta. Fiecare e liber să-și spună părerea și eu respect lucrul ăsta. Și lucrurile... Dar să știi că mi-a luat foarte mult timp să-mi dau seama când o persoană face 10 lucruri bune și când a făcut un lucru rău, primul sentiment este să mă duc pe lucrul ăla. Mi-a luat mult timp să-mi dau seama și să apreciez și să văd de fapt nucleul. Eu tot timpul am spus că timpul răspunde tuturor întrebărilor și le rezolvă pe toate și eu zic că
că în timp o să înțelegeți cum mai. Bine, nu vă mai lungim, că suntem... Cam asta e. Noi suntem bine, eu mai stau aici. În curând o să ne vedem live și pe pagina mea de Instagram, pentru că mă întreabă foarte multă lume de ce nu fac live. Promit că o să fac și eu live și o să vorbim acolo. Și eu o să fac live. De ce? Da. De ce ea și eu nu? Vă pupăm. Nu mai bine. Să aveți o seară fabuloasă și un an fabulos. Asta e viața.